Ceea ce privește închiderile de firme fără datorii. Da. Cam ce etape sunt? Spuneai că sunt diferențe într-un video anterior. Explică-ne puțin și haideți să intrăm în subiectul ăsta. Închiderea firmelor fără datorii. Fără datorii. Este foarte important la închiderile de firme fără datorii să fiu convins și să mă asigur de faptul că ele nu au datorii. Real. Pentru că nedepunerea declarațiilor la zi poate să genereze niște implicații în care eu să nu pot să închid firma. Și foarte mulți clienți care au firme fără datorii, ei știu și le țin de ani de zile acolo în suspendare sau în stand-by, li se generează niște costuri și ei trebuie să țină cont de treaba asta că un contabil, da, le ține contabilitatea pe această perioadă. Le ține contabilitatea și costă contabilitatea. Ei, dacă le-ar ține și se depun la zi, e ok, firma se poate închide. Dar trebuie ținut aspectul ăsta să se meargă la ANAF să se verifice efectiv stadiul firmei. Deci acestea ar fi etapele. O primă etapă ar fi să vedem dacă într-adevăr firma are sau nu are datorii, să se aducă... Dacă are declarațiile la zi depuse. Și voi oferiți serviciul ăsta pentru oameni? Da. La noi, clienții care doresc să închidă firma fără datorii, înainte de toate li se face o analiză la autorități în ce stadiu e. Când avem acel certificat fiscal în mână, înseamnă că această firmă se poate închide, fără datorii. Cam cât durează să închizi o firmă fără datorii? Am văzut că la firmele cu datorii poate să dureze de la 3 la 6 luni la 12 luni. Cam cât durează în mare închiderea firmei? Depinde. Sunt foarte mulți clienți care de principiu îi spun că nu au datorii. Să nu ai datorie este una și să nu ai contabilitatea închisă cum trebuie este alta. Pentru că pe balanță poate să apară un stoc care nu este închis și dacă eu îl închid, generez anumite costuri, firma are datorii. Sunt multe aspecte contabile de care trebuie să ținem cont. Și atunci, în funcție de firma respectivă, dar să dăm un exemplu, să zicem că firma este în regulă, nu are datorii într-adevăr, nu ne mai legăm de niciun aspect, că totul este în regulă, aproximativ în 2 luni jumătate se depun prin Registrul Comerțului în 2 etape. Vis-a-vis de acte de documentații, de depuneri, de eventuale plăți și așa mai departe, oamenii trebuie să mai umble pe undeva sau vă ocupați voi de tot? Ne ocupăm noi de tot. De la cap la coadă. A la Z. De la A la Z. Da. Ei doar să știe că vor să o închidă și noi ne ocupăm de tot. Chiar dacă au o mică datorie, noi mergem, o plătim și se închide firma. O punem la punct ca să poate să fie închisă firma. Dacă alte avantaje mai oferi celor care doresc să-și închidă firmele fără datorii și alte avantaje mai oferiți voi față de ceea ce se oferă în momentul de față pe piață și de ce v-ar alege pe voi? Păi, practic, noi pentru client ne ocupăm de la A la Z. Absolut tot. Și partea contabilă. Dacă ne aducem nouă actele, noi depunem declarațiile la zi. Și ceea ce este foarte important, că mergem până la final. Deci chiar urmărim până la final. Ce înseamnă asta? Păi, dau un exemplu din ceea ce mi s-a întâmplat pe piață. Au venit foarte mulți clienți care și-au depus prima etapă, fiind cea mai simplă, singur la Registrul Comerțului. Automat au primit prima etapă și ei nu și-au mai depus declarațiile în continuare la finanțe.
până la a doua etapă. A doua etapă, practic, este cea mai importantă, că acolo trebuie să depui actele contabile concise și la zi, cu constatatoare, cu partea de la finanțe, certificatul acela fiscal și asta este partea cea mai grea. A doua sunt mai multe etape? Exact. Sunt mai multe etape și noi le urmărim, pentru că sunt pe zile acele etape. Adică de-a lungul a 2 luni jumate de lucru. De lucru. Iată un avantaj. Și le urmărim și asta am început să zic că mergem până la capăt. Pentru că dacă eu am început prima etapă și nu merg în continuare să-mi depun declarațiile la finanțe la zi, când merg să depun a doua etapă, deja nu mai am totul la zi. Exact, și nu trebuie este să iau de la capăt. Mă mai trezesc și cu inactivitatea firmei și e groaznic. Da. Păi, cum vă pot contacta oamenii? Cum pot ajunge la voi? Unde vă găsesc? Cu mare drag ne găsesc, în primul rând, pe site-ul nostru. Îi îndrumăm să intre pe site, să se înregistreze ca și potențiali clienți. Vor fi contactat automat de colegele mele de la recepție Corsim. Vom stabili o întâlnire unde vom discuta toate aspectele și toate documentele necesare pentru închiderea societății. Prima întâlnire costă ceva? Nu costă nimic. Nu costă nimic. Da, pentru că este o întrebare foarte importantă. Fiecare om se gândește la cum să-și optimizeze bănuții lui și de aceea mă gândesc că e foarte bine de subliniat. Noi putem, prima întâlnire este gratuită, unde vom identifica ce are clientul nevoie. Dacă clientul crede că poate să-și facă singur, noi îl îndrumăm, îi spunem ce are de făcut. Nu îi recomandăm, pentru că la un moment dat ceva... Da. Dar dacă este un om care să insiste, reușește. Reușește până la urmă. Absolut, absolut. Coina, îți mulțumim frumos. Și noi vă mulțumim și vă așteptăm.